Toate cele bune fotogramelor și ne bucurăm că reveniți pe Cult Film. În acest material prezentăm un caz de conflict pentru susținerea personajului principal din filmul Joker. Pe lângă cinematografie și decoruri, partea cea mai interesantă a acestui film este construcția și caracterul foarte complex și detaliat al lui Arthur Fleck. Înainte să începem, te rugăm, dacă nu ai făcut-o încă, să dai un like și un share acestui material, iar dacă te și abonezi, îți vom fi recunoscători în mileniile ce vor urma. Sesizăm un conflict deja din aceste imagini? Ei bine, Joker fără Taxi Driver nu ar fi existat în această formă cam niciodată. Joker este versiunea upgradată și adusă la zi a lui Travis Bickle. Taxi Driver, film realizat de Martin Scorsese în 1976, care îl are în rolul principal pe tânărul Robert De Niro, este văzut astăzi drept o capodoperă cinematografică. Și pe bună dreptate, dacă ne întrebați pe noi. Despre Martin Scorsese vom discuta în materialele ce vor urma, dacă și voi aveți acest interes. Și dacă aveți răbdare până la sfârșit, vă vom spune ce peliculă și ce personaj, în afară de Taxi Driver cu al său Travis Bickle, au mai influențat acest film. Pelicula dezbătută astăzi este despre cutremurătorul terorist al orașului Gotham din universul DC, Joker. Adus la lumina lumii într-o societate care se aseamănă foarte tare cu cea în care trăim astăzi, filmul va insufla idei conflictuale după vizionare. Fiind fan DC, da, nu poți să-i împaci pe toți, aia e. Nouă ne-a plăcut această perspectivă și dezvoltare contemporane a lui Joker. Regăsim un om singuratic, depresiv și bolnav, care încearcă să se adapteze societății, dar care este abandonat de sistem. Iar de la această idee am făcut imediat legătura cu Travis Bickle, un șofer de taxi care, ca și Arthur, jucat de Joaquin Phoenix, este un insomniac și un singuratic. Să spunem doar că nu ai vrea să mergi noaptea pe aceeași stradă cu el, la fel ca și în cazul lui Arthur. Wow, ce să vezi! De acum înainte, aceste pelicule preiau structura normală a genului de film care urmărește antagonistul printr-o analiză constantă, personală și detaliată pe tot parcursul filmului. Prin această perspectivă se încearcă să ni se arate motivele ce stau în spatele acțiunilor lor, să înțelegem mentalitatea cu care acționează. Alte exemple de filme ce merg pe aceeași idee sunt Citizen Kane, Black Swan, First Reformed, care, ca și în cazul lui Joker, au structura lui Taxi Driver, folosind aceleași tematici, dar total diferit și în momente diferite. Însă Arthur este reîncarnarea lui Travis, aceleași cadre, situații, structuri. Construirea lui Travis ca personaj se desfășoară o bună parte pe coloană sonoră de jazz, fapt ce ajută la calmarea tensiunii pe care o resimțim, pentru că de cele mai multe ori Travis este prezentat într-o permanentă stare de explozie sau de a claca în orice moment. Acesta dezvoltă o obsesie pentru o fată, pe care ajunge să o urmărească ca un dezaxat din mașină prin geamul biroului unde aceasta lucra. Travis, care are doar câteva schimburi de replici cu alții 2-3 taximetriști, își face curaj și intră în vorbă cu această fată și poartă atunci un sacou aproape identic cu cel purtat de Joker. Apariția lui Travis în biroul fetei este sinceră și pare să îi câștige afecțiunea, similar cu momentul de cucerire al lui Joker. Până la acest punct, în ambele filme se conturează un puternic moment de stabilire a unui scop, al plotului. Nu ni se mai prezintă rutina vieții zilnice, ni se introduce masculinitate și încrederea de a urmări o romanță. Travis o urmărește pe Betsy și încearcă să o cucerească pentru a o proteja de singurătate. Arthur o urmărește pe Sophie nu pentru că este un descreierat, bine, și de asta, dar să spunem că inițial este foarte singur, iar ea locuiește la câțiva metri distanță. Probabil cum v-ați dat deja seama, aceste relații nu au cum să înflorească. Ba mai mult, simțim o presiune constantă că totul va arde în flăcări într-o secundă. Stilul de viață naiv al lui Betsy o lasă purtată în mâna lui Travis, care o duce la un cinematograf unde rulau filme porno. De altfel, o normalitate pentru Travis. Este greu de vizionat această stângăcie, la fel de greu cum Arthur vrea să o impresioneze pe Sophie cu comedia lui.
În cazul lui Travis, Betsy părăsește cinematograful, așa cum era de așteptat, și Travis simte emoția respingerii, iar asta culminează într-o stare de furie. Ulterior, cumulul de frustrări duc la cumpărarea unui pistol. Ca un făcut, momentul îl găsește la locul potrivit și la timpul potrivit să îl și folosească. În urma celor petrecute, în mintea lui Travis se conturează gândul că trebuie să curețe lumea de jegurile societății, ca și Arthur Fleck. Da, schimbăm poziția, care omoară în cele din urmă 3 bărbați cu un pistol în autoapărare. Însă, acest gest îi dă o stare de eliberare, îl transformă. Știm că aceste motive ale lui Travis și Arthur sunt justificate, dar știm și în ce îi transformă, îi știm de ce sunt capabili. Acum am aflat unde duc poveștile, suntem conștienți ce vor ajunge. Rămâne o enigmă doar desfășurarea acțiunii până la climaxul filmului. Travis devine obsedat de asasinarea candidatului la Senat, pe fondul faptului că Betsy lucrează la campania electorală a acestuia și îl ignoră. Pe de altă parte, Arthur începe să creeze un complot pentru apariția sa în emisiunea televizată. Intrând în ultimul act al filmului Taxi Driver, Travis dobândește o stare de nebunie și întunecare a judecății, ca și mai devreme în film când era alături de Betsy. Acum însă, tonalitatea nu mai este afișată prin jazz, coloana sonoră fiind mult mai sumbră și miza scopului lui Travis mult mai mare. Creația lui Scorsese te introduce constant în stări de visare și conștiință alterată pe care le are Travis, în timp ce, în mâinile netestate ale lui Todd Phillips, suntem introduși în atmosfera de Taxi Driver mai de la începutul filmului, dar fără posibilitate de a ne relaxa pe parcurs. Spre finalul filmelor, antagoniștii noștri despre care vorbim sunt totuși priviți în societatea din care fac parte ca niște eroi. Pentru a înțelege mai bine cum se ajunge la acest conflict de a susține un anti-erou, în continuare ne vom focusa doar pe Arthur și ce trebuie să ai în vedere dacă îți dorești să creezi un anti-erou pe care să-l iubească publicul. Plecăm de la ideea că nu ni se prezintă un plot clar de la începutul filmului. Știm că personajul este dus cu pluta, dar nu știm exact unde va ajunge cu această nebunie. Fără un plot clar, nu avem obstacole de parcurs. Și dacă nu avem obstacole de parcurs, nici naiba nu se mai uită la film. Sau poate se uită, dar pe furiș. În Joker avem această condiție medicală de care Arthur suferă și care se manifestă printr-un râs necontrolat atunci când se simte într-o situație stânjenitoare sau emotivă. Ca și construcția personajului, această afecțiune stă la baza creării personalității. Încă un fapt interesant este că personajul principal este, de la bun început, un anti-erou, dar cu toate acestea îl susținem. Încercăm să îi justificăm faptele pentru a crede că este totuși bun, pe când Joker este full-time criminal, de rang întâi. Faptele sale duc la anarhie în societate, însă filmul face uz de câteva trucuri și prezintă narațiunea în așa fel încât să putem trece peste faptele lui Arthur. Pentru a ne atrage de partea sa, filmul trebuie să stabilească faptul că Arthur este bătut de soartă și de o gașcă de copii și de un grup de adulți în metrou. Da, Arthur mănâncă ceva bătaie. Când vezi micii golani că îi fură semnul publicitar lui Arthur și fără motiv îl iau la bătaie, nu poți decât să empatizezi cu Arthur. În fond, nu le-a făcut nimic ca să-i provoace. Ei bine, această simpatie automat te atrage de partea lui Arthur. Imediat după această scenă, o altă faptă nedreaptă îi se petrece, fiind acuzat că a furat semnul publicitar, ulterior fiind concediat din acest motiv. Alte probleme vin constant în dreptul lui Arthur. În mare parte, tot actul întâi este o construcție care ne arată cât de bătut de soartă poate fi un om, întâmplare peste întâmplare, fără vreo pauză în care să poată trage o gură de aer. Toate nenorocirile abătute asupra sa culminează în tranziția către actul 2, când Arthur săvârșește prima faptă odioasă. Sincer să fim cu voi, nici când ajunge la al treilea bărbat pe care îl extermină cu o brutalitate de eliberare, nu ne îndepărtăm de Arthur, ci dimpotrivă, ca privitori, simțim o dreptate făcută pentru Arthur. De ce această susținere? Pentru toate cele petrecute în actul întâi, despre care am vorbit mai sus.
Pe lângă faptul că dorește să ne arate că Arthur are dreptate cu toate faptele sale odioase, filmul trage tare să ne păstreze de partea lui Arthur, cu greu, fiind foarte meticulos cu cine trebuie targetat și de ce. În total, Arthur omoară 7 persoane, ceea ce este cu mult peste media de crime a unui protagonist într-un singur film, dar, nici nu e protagonist. Însă, la 6 din cei omorâți, faptele par justificate și de aceea continuăm să îl susținem. Se realizează această judecată îndreptățită și prin construcția superficială a acestor personaje ucise. Nu ni se prezintă nimic personal despre ele. Într-un singur caz avem o relație mai aprofundată, în cazul mamei sale, însă aici intervin câțiva factori mai speciali. 1. Se adeverește a nu fi mama lui. 2. Femeia l-a mințit o viață întreagă. 3. A permis să fie abuzat și torturat în copilărie prin diverse mijloace, iar moartea ei cel mai probabil urma să vină oricum. Nu spunem că noi, cei care privim acest film, îl încurajăm pe Arthur în continuarea acestor judecăți pe care începe să le facă în stânga și în dreapta, dar putem trece cu vederea fapta în sine atât timp cât știm prin ce nedreptăți a trecut el însuși. Spre exemplu, când Arthur îl omoară în casă pe colegul clovn, această dreptate nu se extinde și către celălalt personaj prezent. După ce îl omoară pe Murray, nu începe să omoare la întâmplare oameni în sală. Aceste judecăți le aplică doar celor care pe parcursul filmului au meritat-o. Nu am menționat nimic despre cea de-a 7-a persoană pe care Arthur a ucis-o. Voi ce părere aveți? A omorât-o Arthur sau nu? Și dacă da, vi se pare justificat faptul că Sophie, vecina sa de care se îndrăgostise, a fost ucisă? Părerea noastră e că, pentru a rămâne de partea lui Arthur, deliberat nu ni se prezintă acest act. Să rămână interpretabil, fapta în sine să nu ne oritileze, pe motiv că Sophie este totuși nevinovată și nu merita să aibă aceeași soartă cu cei de dinainte. Ni se prezintă doar o cădere psihică a lui Arthur și o proiecție de lumini a girofarului unei mașini de poliție care probabil ar fi venit în acea clădire. Și după cum v-am obișnuit, cei care au rămas cu noi până la final sunt recompensați cu informații bonus. Pe lângă Taxi Driver, o influență în filmul Joker este în personajul jucat de Robert De Niro, Murray Franklin. Acesta fiind inspirat din alt film al lui Martin Scorsese, The King of Comedy, în care personajul principal, interpretat tot de Robert De Niro, este obsedat de un prezentator de emisiuni, cam în același fel cum personajul Joker, jucat de Joaquin Phoenix, este obsedat de Murray. Îți suntem cu adevărat recunoscători că ai rezistat până la final. Ești cu adevărat o fotogramă loială din această comunitate pe care vrem să o creștem. Să ne auzim cu bine pe Cult Film și în materialele ce vor urma.